Stimați colegi, va mai dura un pic până vom închide lucrările Congresului al 5-lea, deoarece împreună urmează să dăm răspuns la mai multe întrebări care sunt actuale. Stimați delegați, dragi colegi, vreau să revin la votul de încredere pe care ne l-ați acordat astăzi. Votul dumneavoastră de astăzi înseamnă pentru mine nu doar un nou mandat de președinte al Partidului Liberal Democrat din Moldova, reprezintă, dacă doriți, un nou legământ pe care azi îl facem cu toții, de a munci împreună următorii 4 ani, la bine și la greu, și acest lucru urmează să fie un modelizator pentru toată lumea. Eu vreau să vă mulțumesc încă o dată pentru încredere pe care mi-o acordați în continuare, pentru modul în care ați luptat pentru idealurile noastre și vă mulțumesc pentru că ați făcut din Partidul Liberal Democrat din Moldova cel mai credibil și cel mai puternic partid din Republica Moldova. Și vreau să mai spun cât de mult m-am simțit zilele trecute când am reprezentat Partidul Liberal Democrat din Moldova la Congresul Partidului Popular European, alături de colegii noștri din alte țări europene, figuri politice marcante, cum ar fi cancelarul german Angela Merkel, președintele Franței Nicolas Sarkozy, președintele Parlamentului European domnul Buzek, președintele Comisiei Europene, domnul Barroso, președintele României, domnul Călin Băsescu. Și aici aș vrea să opresc un pic. Sigur, noi nu o să avem posibilitatea cum să trecem în revistă toate acțiunile pe care le-am întreprins împreună și având suportul din partea României, din partea conducerii actuale a României. Acest ajutor a fost unul sincer și a fost unul determinant. Atât ce ține de reformele noastre interne, dar în mod deosebit ceea ce ține de parcursul nostru european. Vocea colegilor noștri români a fost auzită, resimțită la toate etapele noastre în procesul de integrare europeană. Și în acest sens eu vreau ca astăzi să aducem mulțumiri colegilor noștri, prietenilor noștri din România pentru acest sprijin. Ar trebui să trecă în revistă și alte personalități care fac parte din familia politică europeană, dar cu certitudine îi cunoașteți. Fapt este că partidul nostru face parte din această familie europeană. Și vreau să spun că este realmente o familie. Am avut ocazia, sau mai multe ocazii, în care se simte acest lucru. Dincolo de atmosferă, dincolo de înțelegere, vreau să vă spun că este un puternic, unic în felul său, sentiment de responsabilitate, care stă la baza activității Partidului Popular European. Stimați colegi, Partidul Liberal Democrat din Moldova este astăzi un partid matur, un partid cu oameni care înțeleg că politica mare nu se face cu emoție, ci cu multă rațiune. Iar pentru a vă arăta și mai clar ce înseamnă TLDN astăzi, vreau să vă fac o mărturisire. Asta ca să înțelegeți că în spatele imaginii mele publice stă un om care, ca și domniile voastre, are griji și frământări. M-a preocupat mereu un lucru, în special până la alegerile locale din acest an. Faptul că PLDN a devenit un partid de lider, care este dependent de liderul lui și care urcă și coboară în funcție de ceea ce se întâmplă cu liderul său. Acest lucru, și vă spun cu sinceritate, mă îngrijora, mai ales că era total diferit
de ceea ce mi-am dorit eu, când împreună cu dumneavoastră am creat Partidul Liberal Democrat din Moldova. Noi ne-am propus și am creat un partid politic consistent. Nu unul care să fie dependent de un om sau altul. Iar ultima confirmare că proiectul nostru a reușit, am avut-o chiar în alegerile locale din acest an. Dar mai ales înaintea alegerilor locale, când unii dintre foștii noștri colegi au hotărât să ne părăsească. Exact în ajunul campaniei electorale, când ne era cel mai greu, încercând probabil să ne dea o lovitură decisivă. Au avut însă mare surpriză să constate că Partidul Liberal Democrat din Moldova era deja un partid matur, care nu era dependent de plecarea unui om, indiferent de funcția pe care o ocupa. Au avut surpriza să constate că echipa TRDM este un organism viu, format din oameni care știu să cearnă grâul din eghenă. Și în ultimul rând au avut surpriza să constate că după plecarea lor din TRDM, partidul nostru a câștigat alegerile locale, că avem cei mai mulți primari și cei mai mulți președinți de raioane. Dragi colegi, modul în care am trecut cu toții peste acel moment, dar și modul în care v-ați mobilizat în campania electorală pentru alegerile locale, chiar dacă eram atacați, în modul cel mai murdar din toate părțile, a demonstrat că Partidul Liberal Democrat din Moldova nu este doar Vlad Filat, Iuri Ilean, Ileana Califoi și alți colegi în conducerea partidului. Că Partidul Liberal Democrat din Moldova sunteți dumneavoastră. Toți cei prezenți în această sală și toți cei pe care îi reprezentați în organizațiile din teritoriu. V-am spus toate acestea pentru a înțelege responsabilitatea pe care o aveți în continuare. Pentru a înțelege că tot ceea ce faceți fiecare dintre dumneavoastră contribuie la dezvoltarea proiectului nostru comun. Contribuie la dezvoltarea Partidului Liberal Democrat din Moldova. Acesta este mesajul pe care vă rog să-l transmiteți în organizațiile din care faceți parte. Dragi prieteni, în continuare vă voi spune cum văd eu viitorul partidului nostru. Ca orice partid serios, PRDM și-a dorit să ajungă la putere. Iar după ce am ajuns, ne dorim să ne menținem. Important este însă obiectivul pe care îl ai odată ajuns la guvernare și la fel de important, să fii oricând pregătit să plece la guvernare. Atunci când simți că ești blocat, sabotat, sau atunci când simți că nu mai ai susținerea politică necesară pentru a îndeplini promisiunile făcute cetățenilor. Scopul nostru nu trebuie să fie menținerea la putere cu orice preț. Suntem deja un partid mare, care nu își mai permite să intre în aventuri. Suntem partidul pentru care au votat 30% din alegători. Nu ne putem permite să fim atrași în capcane și jocuri politice. De aceea, eu cred că trebuie să participăm la actul guvernării atâta timp cât vom avea certitudinea că putem pune în aplicare proiectul nostru politic, dar nu cu prețul unei cădășii pentru funcții. Și apropo de putere, este o vorbă. Voința și puterea nu ajung. Omul trebuie să știe ce vrea și ce poate.
Ultimul an de guvernare a fost un an foarte dificil pentru mine ca și prim-ministru, dar și pentru partidul nostru. Am pornit la drum știind ce vrem, știind ce putem. Dar am ajuns să avem un guvern aproape paralizat, sabotat, din păcate, și de partenerii de alianță, având în permanență o opoziție mare formată din PCRM și o opoziție mică formată din PD și PNL. S-a ajuns chiar în situația în care orice greutate din calea guvernului era prilej și continuă de a fi de bucurie pentru colegii noștri de alianță. Din punctul meu de vedere, să-ți sabotezi propriul guvern și să-l critici doar pentru că urmărești interese politice înguse de partid sau de business, este o dovadă de lipsă de responsabilitate. Iar când mai apelezi și la partide extraparlamentare pentru a le pune să organizeze meeting-uri de protest împotriva propriului guvern, este și o dovadă de lașitate. Acesta este contextul în care am activat și activăm. Și aici probabil trebuie să explicăm anumite lucruri. Noi am acceptat să guvernăm în aceste condiții, dar doar pentru a păstra alianța pentru integrare europeană și pentru nu a pierde ultimul tren spre Europa. Partidul Liberal Democrat din Moldova este partidul care a demonstrat în mai multe rânduri că Moldova este mai importantă decât miza electorală a unui partid. Am cedat tot și accentuez asta. Am cedat tot ce a fost nevoie pentru a forma Alianța pentru Integrare 2. Le-am oferit partenerilor noștri de coaliție mult mai multe funcții, pârghii, decât voturile obținute de ei în alegeri. Dar asta nu înseamnă că noi suntem gata să cedăm orice. Noi putem ceda din interesele proprii. Noi putem ceda din interesul nostru electoral. Am și făcut-o. Dar noi nu vom ceda niciodată interesul național al Republicii Moldova. Și, dragi colegi, un lucru nu vom accepta niciodată: să fim folosiți pentru aducerea comuniștilor la guvernare. Luni de zile s-a vorbit despre Harmuz. La asta i-a dus mintea. Despre cum o face noi alianță cu comuniștii și alte invenții care aveau menirea să-i mascheze pe cei care negociau cu adevărat cu PCRM-ul. Și acum aș vrea să știu unde sunt acum cei care plimbau carbuzul pe la televizor. Unde sunt acei care au organizat toată această manipulare, fără de precedent? O să spun eu unde sunt. Se chinuie la ora actuală, așa cum s-a obținut și în perioada anterioară, să intre în rațiile lui Voroni și așteaptă ca acesta să le spună cât e nota de plată pentru a obține postul de președinte. De ce credeți că partenerii noștri de alianță țin secret numele comuniștilor care chipurile ar fi de acord să voteze pentru candidatul Alianței pentru Integrare Europeană? Și apropo, vis-a-vis de speculațiile mai recente, că ar fi fost identificate mandate, iar noi, de parte ce venim, și nu știu ce facem cu aceste mandate. Habar n-am. Vă spun în calitate de președinte de partid. Cu cine negociază și care este prețul acestor negocieri? Și de aceea, pentru ca să nu oferim surprize oamenilor de Republica Moldova,
pentru ca în spatele acestei combinații să nu fie o afacere dubioasă, după o schemă care devine deja cunoscută, pe care este promovată în ultima perioadă de timp, noi vom fi foarte prudenți. Și de aceea, stimați colegi, având în vedere că multă lume așteaptă să afle, ceea ce de fapt este foarte evident, dacă Partidul Liberal Democrat din Moldova îl va vota pe Marian Lupu la funcția de președinte. Răspunsul nostru este următor. Că noi vom lua o decizie corectă față de partenerii noștri de alianță. Dar le vom cere și lor să facă la fel. Le vom cere să facă dovada transparenței și respectului față de cetățenii care au votat pentru Alianța pentru Integrare Europeană. Noi avem un acord semnat în acest sens. Un acord care este foarte clar. Dar vis-a-vis de acest acord aș vrea să fac o remarcă. În acești 2 ani și am discutat foarte mult despre o situație cu care ne confruntăm vis-a-vis de norma constituțională care a dus la acest blocaj. Am vorbit foarte mult, dar și am acționat într-un anumit fel, pentru că această normă să fie modificată. Deci am acceptat să modificăm Constituția Republicii Moldova pentru ca să mișcăm Republica Moldova înainte. De unde fiind la Congresul Partidului Popular European și participând la summitul Partidului Popular European, unde conducătorii statelor și guvernelor care sunt membri ai Partidului Popular European discutau despre situația actuală cu care se confruntă Europa, într-o manieră, încă o dată, foarte responsabilă. Și în cadrul acestor discuții se vorbea despre necesitatea modificării tratatului care stă la baza construcției europene. Ori, acest lucru este posibil să fie discutat în Europa, din care parte fac 27 de state. Iar în Republica Moldova, un acord care stă la baza unei coaliții formate din 3 partide politice, nu este posibil să discute reieșind din situații reale și reieșind din interesul național al Republicii Moldova. Mie mi se pare că această abordare este una bizară și această abordare este una cel puțin neserioasă. De aceea, având în vedere acest acord pe care ne-l asumăm, vom cere garanțiile necesare pentru ca Partidul Democrat să nu-i aducă pe comuniști la guvernare. Cu ajutorul nostru, cu ajutorul Partidului Liberal. Stimați prieteni, eu am acceptat să fiu încorsetat din toate părțile la guvern. Prezidiumuri, modificări de legi, consultări, consilii, ce doriți. Am acceptat pentru că partenerii noștri au vrut să aibă garanții. Acum este momentul să accepte și ei să ofere garanții. Dar nu nouă. Să ofere garanții cetățenilor Republicii Moldova. Să ofere garanții parcursului nostru european. Având în vedere cele denunțate, noi vom solicita candidatului la funcția de președinte al Alianței pentru Integrare Europeană, așa cum reiese din acord, să accepte semnarea unei anexe la acordul de constituire. Dacă doriți un angajament față de cetățenii Republicii Moldova, care să conțină cel puțin 3 prevederi. Prima, candidatul susținut de Alianța pentru Integrare Europeană pentru funcția de președinte al țării se angajează după alegere ca pe perioada mandatului său, care de altfel trebuie să coincide cu perioada acordului pe care l-am semnat, partidul din care face parte să nu facă alianță cu Partidul Comunistul de Republica Moldova și nu admite reformarea guvernării.
2. Și aici nu ține doar de candidat. Ține de toate partidele din AIE. Partidele din cadrul Alianței pentru Integrare Europeană se angajează să susțină activ guvernul din care fac parte, să-și asume actul guvernării și să se abțină la atacurile publice la adresa guvernului. Iar toate eventuale neînțelegeri urmează să le discutăm în considerare. Și încă un punct care urmează obligatoriu să se regăsească în acest acord pentru cetățenii Republicii Moldova, vizează depolitizarea instituțiilor de forță. Stimați colegi, aici nu vorbim despre numele unui conducător sau altuia, dintr-o instituție sau alta. Noi, dincolo de angajamentele pe care le avem în fața partenerilor noștri, avem nevoie de instituții funcționale. Iar instituțiile de drept în țara noastră este acel fundament, acea garanție pentru ca procesele pe care le-am demarat să fie unele ireversibile. Eu nu văd motive care ar sta la baza neacceptării acestui angajament. Și de altfel, acest angajament pe care îl vom face în fața cetățenilor este un angajament care vine să înlăture suspiciunile că unul dintre partidele Alianței pentru Integrare Europeană s-ar putea alea la un moment dat cu comuniști. Și în ultimul rând vine să înlăture posibilitatea ca vreunul dintre partidele AIE să mai apeleze la șantaj față de ceilalți colegi. Această propunere noastră nu trebuie privită ca o condiționare, ci ca o abordare constructivă, care vine să liniștească lucrurile, să înlăture o sursă de tensiune din Alianța pentru Integrare Europeană. Un astfel de angajament, vreau să vă spun că este necesar a fi semnat. Și trebuie să fie semnat dacă nu există deja o înțelegere cu comuniștii pentru demiterea guvernului și formarea unui nou alianță. Dragi colegi, dragi prieteni, sigur că alegerea președintelui și stabilitatea politică sunt direct legate și de viitorul partidului nostru. Numai că, dincolo de alianțe și acorduri, noi suntem obligați să nu uităm cine suntem. Ce le-am promis oamenilor atunci când ne-am votat. Să nu pierdem contactul cu ei. Să avem o abordare sinceră. Să le spunem ce am făcut pentru ei. Dar și la fel de sincer să le spunem ce nu am reușit să facem. Eu vă cer ca acest contact cu oamenii să fie unul permanent. Și să nu vă limitați doar la cei care au votat Partidul Liberal Democrat din Moldova. Noi suntem la conducerea unei țări care nu aparține unui partid politic, unui politician sau unui grup de politicieni. Noi guvernăm pentru toți cetățenii, indiferent de ce opțiuni electorale au dânsii. Scopul nostru este în continuare acela de a elimina sărăcia și corupția. Nu trebuie să ne descurajeze faptul că suntem singuri în această luptă. Eu vă asigur că va veni ziua în care și colegii noștri vor înțelege că doar prin atacuri la adresa guvernului, la adresa PLDM sau la adresa mea, nu vor obține capital politic. Important este ca noi să ne întoarcem acasă și să privim problemele cetățenilor și să muncim, chiar și în aceste condiții, pentru a ne realiza obiectivul primordial, acela de a le oferi oamenilor o viață mai bună. În ceea ce privește poziționarea noastră
politică în cadrul Alianței pentru Integrare Europeană. Noi rămânem fideli obiectivelor pe care ni le-am asumat la formarea alianței. Și în pofida acțiunilor ostile ale partenerilor de alianță la adresa noastră, vom depune toate eforturile pentru ca Republica Moldova să fie condusă în continuare de forțe politice democratice. Împreună am reușit să scoatem țara din criză profundă în care era când a venit la guvernare. Împreună am scos Republica Moldova din izolarea în care se afla, în plan extern, și am dat o reală perspectivă europeană. Astăzi, țara noastră este un partener credibil în Europa. Asta și datorită sprijinului colegilor noștri din Partidul Popular European, cărora le mulțumim. Încă o dată. Tot împreună avem însă de făcut multe lucruri bune în continuare. Să ne implicăm total în modernizarea țării noastre, să le creăm cetățenilor condițiile necesare pentru a se simți bine la ei acasă. Iar celor de peste hotare să le oferim motive să se întoarcă acasă, la familiile lor. Asta e marea noastră provocare. Asta este obiectivul nostru politic. Acesta este mandatul fiecărui membru al Partidului Liberal Democrat din Moldova. Și în încheiere, urmărind foarte atent ceea ce se întâmplă în Republica Moldova și nu doar. Vreau să vă spun că această perioadă complicată, extrem de complicată, ne oferă totodată posibilitatea în care noi să ne manifestăm, în care noi să demonstrăm acasă, dar și partenerilor noștri, că suntem o țară care își are un scop bine determinat și are capacitate deplină pentru a se mișca către acest scop. Eu vreau să vă mai spun încă o dată ceea ce v-am spus pe parcursul acestor 4 ani. Eu cred puternic în Republica Moldova, eu cred puternic în cetățenii Republicii Moldova și eu cred puternic în viitorul european al Republicii Moldova. Vă mulțumesc și vă doresc tuturor succes!